Dacă ați căutat vreodată o rețetă de pâine cu maia, sigur ați întâlnit termenul de preferment. Hai să vă explic pe scurt ce este. Prefermentul, cunoscut și sub numele de starter, este un amestec de maia activă, făină și apă, care se lasă să fermenteze înainte de a fi adăugat în aluatul principal. Acesta conține o cultură activă de drojdii sălbatice și bacterii lactice, care ajută aluatul să crească și oferă pâinii caracteristicile unice de gust, textură și prospețime. Se face simplu cu câteva ore înainte de a plămădi pâinea. De exemplu, într-un recipient amesteci 50 de grame de maia, 100 de grame de făină și 100 de ml de apă și îl lași să fermenteze câteva ore, între 4 și 12, în funcție de cât de cald este în bucătărie. E gata atunci când maiaua e plină de bule și a ajuns la punctul maxim de creștere. Spor la copt! Dacă vrei să poți coace și tu pâine cu maia pentru tine și familia ta, te aștept pe pagina mea.